În ajunul primului război mondial, Germania era un stat remarcabil de stabil. Mai precis, Germania imperială nu era lipsită de tensiuni politice și sociale, dar în niciun caz nu era un focar al activității sau al agitației revoluționare. Deși oboseala după atâta luptă și nemulțumirea erau în creștere, conducerea militară a reușit să potolească pături largi ale populației cu o victorie neașteptată în Est. Ajutată de două revoluții care au avut loc la Petrograd în 1917, dar și încurajate de nefericita ofensivă a lui Kerenski din acea vară, trupe germane care avansau spre capitala Rusiei l-au determinat pe Lenin să ceară o capitulare negociată, tratatul de la Brest-Litovsk, semnat la începutul lui 1918. În al doilea rând, l-a determinat pe creierul efortului de război german, generalul Erich Ludendorff, să mizeze pe o ofensivă de primăvară totală pe frontul de vest, menită să scoată Marea Britanie și Franța din război, înainte ca un număr de trupe americane să sosească în Europa și să încline balanța puterii. Dacă după ieșirea Rusiei din război, optimismul că războiul avea să fie câștigat era în continuare larg răspândit în Germania, eșecul ofensivelor lui Ludendorff pe frontul de vest în vara lui 1918 și prăbușirea aliaților militare ai Berlinului, Bulgaria, precum și imperiile austro-ungar și otoman, au făcut înfrângerea Germaniei inevitabilă. Epuizat de 4 ani de lupte și confruntându-se cu perspectiva unei prăbușiri militare, frontul intern german s-a întors decisiv împotriva continuării războiului și împotriva monarhiei în sine. Revoluția nu a fost pusă la cale de simpatizanți bolșevici și de instigatori lipsiți de patriotism. Ea s-a născut din dezamăgirea profundă și din frământările crescânde care s-au manifestat încă din 1915 și care, începând cu 1916, s-au acumulat până când au căpătat forma unui uriaș val de nemulțumire. Pe lângă îngrijorarea legată de cei dragi de pe front, oamenii rămași acasă au fost nevoiți să suporte și condițiile de trai din ce în ce mai grele, care au dus în multe situații la privațiuni extreme. Majoritatea germanilor, în special a celor care trăiau în orașe, au cunoscut foamea în timpul războiului. Cu toate că nu se ajunsese la foamete, au existat nenumărate cazuri de malnutriție și 3/4 de oameni au murit din această cauză. Prețurile alimentelor creșteau, în vreme ce calitatea acestora scădea, iar rezervele alimentare s-au împuținat, culminând cu iarna napilor din 1916-1917, numită astfel deoarece napii au reprezentat alimentul principal al populației civile. În 1917, rațiile de alimente scăzuseră sub nivelul de 1000 de calorii pe zi de persoană, adică mai puțin de jumătate din aportul de calorii dinainte de război. În toate straturile societății, cu excepția celor privilegiați, oamenii erau nefericiți, demoralizați, din ce în ce mai furioși față de un stat care îi atrăsese într-un război, care se amesteca din ce în ce mai mult în viețile lor și impusese regulamente meschine, după ce se dovedise incapabil să obțină o victorie. Revoltele provocate din lipsa alimentelor și grevele au fost expresia clară a atmosferei din ce în ce mai amenințătoare pentru autorități în a doua parte a războiului. Protestele stângii împotriva războiului începuseră încă din decembrie 1914, când Karl Liebknecht, fiul cofondatorului Partidului Social-Democrat, a votat împotriva creditelor de război. O serie de alte figuri proeminente ale partidului i-au urmat exemplu. În 1916, acest grup a fost exclus din grupul parlamentar din Reichstag, formând grupul muncitoresc social-democrat. Încercările de ultim moment ale regimului de a democratiza sistemul politic prin introducerea reformelor constituționale și prin instalarea unui nou guvern mai liberal sub conducerea prințului Max von Baden în octombrie 1918 s-au dovedit insuficiente pentru a-l salva pe împărat. După armistițiul cerut de Germania pe 3 octombrie 1918, un adevărat șoc pentru germanii care nu erau deloc pregătiți pentru o înfrângere, mișcarea pentru pace s-a aprins ca un foc de paie. Președintele american Woodrow Wilson a indicat pe 23 octombrie faptul că liderii militari și monarhii absolutiști reprezentau un obstacol în calea negocierilor de pace. Abia în această etapă au putut grupurile și organizațiile revoluționare, până atunci șubrede și reduse ca număr, să ajungă în fruntea valului de proteste ale populației care revendica schimbări radicale. Consiliile soldaților și ale muncitorilor au apărut ca ciupercile după ploaie, iar monarhiile au început să se destrame.
În câteva zile, o revoltă a marinarilor din Kiel împotriva ordinelor flotei maritime germane de a lupta împotriva marinei regale britanice într-o bătălie disperată de ultimă instanță s-a răspândit în cele 26 de state constituente și a răsturnat toate dinastiile domnitoare, culminând cu proclamarea unei republici pe 9 noiembrie și cu fuga împăratului Wilhelm al II-lea în exil a doua zi dimineață. Revoluția germană a început cu o eroare de calcul fundamentală a înaltului comandament naval imperial, sub comanda amiralului Reinhard Scheer, care a provocat o revoltă a marinarilor și a soldaților staționați în porturile și în garnizoanele navale din Germania. Principalul factor declanșator a fost ordinul din 28 octombrie 1918, care cerea trimiterea flotei germane într-o confruntare cu marina regală britanică, într-o ultimă bătălie importantă. În ajunul lansării operațiunii, când comandanții de la bordul navei amiral erau pe cale să primească ordinele, au fost raportate cazuri grave de insubordonare pe impunătoarele cuirasate Helgoland și Thüringen. Marinarii pur și simplu refuzau să ridice ancora, fapt care a dus la confruntări deschise între ofițeri și echipaj. Au fost arestați și duși pe uscat aproximativ 600 de marinari răzvrătiți, adică peste un sfert din ambele echipaje. După aceste evenimente dramatice, comandantul escadrilei a treia a decis să-și mute cele mai mari 5 nave cu echipaje de peste 5.000 de membri în portul Kiel, în speranța că permisia pe uscat pentru o parte din echipaje ar putea liniști și preveni răspândirea revoltelor. Mai mult decât orice alt oraș din Germania, Kiel fusese dominat și modelat de flota imperială în ultimii 20 de ani. Multe dintre cuirasatele flotei erau ancorate aici, împreună cu nave mai mici și alte unități navale. Era de asemenea un oraș de soldați, circa 50.000, și de muncitori industriali, care reprezentau 2/3 din forța de muncă a orașului. În acest context, nu era deloc surprinzător că socialdemocrații considerau Kiel una dintre zonele lor de influență. Strategia conducerii navale de a-i aduce aici pe marinarii rebeli în acest oraș dominat de clasa muncitoare, ca să-i lase să se relaxeze în cârciumi, nu era prin urmare lipsită de riscuri. Aproximativ 250 de marinari au profitat de acordarea imediată a permisiei pe uscat în seara de 1 noiembrie pentru a organiza o întâlnire cu reprezentanții Partidului Social-Democrat Majoritar și Partidului Social-Democrat Independent, un partid autodeclarat revoluționar. Discuția lor s-a învârtit în jurul găsirii unei modalități de a preveni un ordin ulterior al comandamentului naval de a lupta împotriva marinei regale și a cererii de eliberare imediată a camarazilor lor întemnițați, care riscau să fie acuzați de incitare la revoltă. O nouă întâlnire a fost planificată pentru a doua zi, în vederea discutării viitoarelor măsuri. La întâlnirea de pe 2 noiembrie au venit de 2 ori mai mulți oameni. Cu ajutorul altor membri ai Partidului Social-Democrat Independent, în aceea seară au fost tipărite manifeste, care chemau pe soldați și pe muncitori să dea dovadă de solidaritate. Spre seară, o coloană considerabilă de demonstranți a pornit spre principalul centru de detenție din Kiel, unde erau reținuți marinarii arestați, punând mâna pe mai multe arme în drumul lor. Au întâlnit aproximativ 30-40 de soldați mai tineri, în principal ofițeri cadeți, sub comanda locotenentului în rezervă Oskar Steinhauser. Împreună cu oamenii săi, Steinhauser blocase drumul spre centrul orașului. Când mulțimea numeroasă de demonstranți s-a apropiat, Steinhauser a strigat la marinarii care demonstrau, avertizându-i că avea ordin să tragă dacă mulțimea folosește forța împotriva oamenilor săi. Ce a contribuit ulterior la escaladarea violențelor nu se poate reconstitui cu certitudine absolută. Probabil protestatarii din spate i-au împins pe cei din față. Când au fost trase primele focuri în mulțime, unii protestatari au răspuns cu foc. Însuși Steinhauser a fost lovit de mai multe gloanțe, dar a fost salvat din fața marinarilor furioși de polițiștii care veniseră la fața locului și de pompierii care au dispersat mulțimea cu tunuri de apă. Incidentul a provocat 9 morți și 27 de răniți. Guvernatorul și ofițerii superiori din Kiel au continuat să subestimeze amploarea problemei cu care se confruntau. Presupuneau în continuare că majoritatea soldaților și marinarilor staționați la Kiel rămăseseră loiali. Ceea ce a schimbat drastic această percepție greșită a fost anunțul brusc din 4 noiembrie că Divizia 1 torpiloare cu baza în Kiel se alăturase revoltei.
Acum, baza revoluției se lărgea și era doar o chestiune de timp înainte ca revolta să se răspândească la alte unități din Kiel și la muncitorii șantierului naval. Mai mult decât atât, revendicările lor includeau acum și abdicarea dinastiei Hohenzollern și introducerea votului universal, atât pentru bărbați cât și pentru femei. Continuarea politizării demonstrațiilor și extinderea protestelor la muncitorii șantierului naval și la diviziile de submarine staționate în aceeași cazarmă erau doar o chestiune de timp. Pentru a evita o grevă generală, guvernatorul nu a avut de ales decât să continue negocierile atât cu reprezentanții marinarilor cât și cu cei ai muncitorilor. Când guvernatorul a menționat în mod neinspirat că poate aduce oricând trupe din afara orașului, a primit un ultimatum. Dacă aducea în oraș trupe ca să înnăbușe revolta, cuirasatele din port ar fi început bombardarea punctelor strategice ale orașului. Guvernatorul reușise cel puțin să câștige timp prin negocierile sale cu delegații marinarilor și ale sindicaliștilor. Principalul său obiectiv în acest moment era să țină la distanță masele agitate prin negocieri până la sosirea deputatului socialist-democrat, purtător de cuvânt al partidului pe probleme militare, Gustav Noske. Noske a ținut un discurs promițând amnistie pentru cei implicați în revoltă. A anunțat de asemenea că în următoarele zile va fi semnat un armistițiu. Când Noske a reușit în cele din urmă să telefoneze la cabinetul Reichului din Berlin, a raportat că toată disciplina navală dispăruse, că rebelii cereau un armistițiu imediat și abdicarea împăratului. Pentru mulți contemporani părea foarte clar că bătuse ora Revoluției. În aceea seară, prințul Heinrich, fratele lui Wilhelm al II-lea și inspector general al flotei imperiale, a fugit din castelul Kiel. Orice speranțe că revolta din Kiel ar fi putut fi ținută sub control au fost rapid spulberate. În câteva zile s-a transformat într-o adevărată revoluție, răspândindu-se fără să întâmpine o rezistență serioasă și ajungând în alte orașe portoare situate de-a lungul coastei germane. Faptul că Revoluția Germană a început la periferii, anume la bazele navale și în orașele de coastă, este una dintre particularitățile care o diferențiază de alte revoluții importante din epoca modernă, fie cea din Franța din 1789 sau cea din Rusia în 1917, unde tulburările au început în capitală, centrul puterii. În Germania, în noiembrie 1918, dimpotrivă, Berlinul era ultimul oraș care avea să cadă în mâinile revoluționarilor. Înainte de abdicarea Kaiserului și de proclamarea oficială a Republicii pe 9 noiembrie, Revoluția a fost foarte regionalizată. Asta s-a datorat în parte structurii federale a Germaniei imperiale, cu cele 26 de teritorii constituente ale sale, majoritatea stăpânite de proprii prinți, regi sau duci. Pușcașii marini, poliția militară, trupele de rezervă și alte forțe ale garnizoanei locale scoase în calea valului revoluționar de către autoritățile imperiale s-au dovedit incapabile sau nu au dorit să oprească revoluția. În loc să lupte, soldații i-au salutat pe rebeli, considerându-i camarazi și s-au alăturat revoluției, la fel cum au procedat foarte mulți muncitori din industrie. Totuși, Revoluția din Germania nu a fost un eveniment planificat, cum fusese cazul în Rusia când bolșevicii preluaseră puterea, ci a fost în principal o mișcare spontană antirăzboi, care a implicat participanți, sentimente și locuri de acțiune diferite. Pe 7 noiembrie, Revoluția a ajuns rapid în regatul sudic al Bavariei. Ca și în alte părți, epuizarea provocată de război și o dorință arzătoare de pace se răspândise teribil și în acest regat rural, în mod tradițional conservator. Și, la fel ca populațiile din alte state germane, bavarezii suferiseră profund din cauza războiului și a pierderii fiilor, fraților și taților. Circa 13.000 de tineri, numai din München, muriseră în Marele Război. În Bavaria fusese răuciși peste 170.000, dintre care circa 65% aveau între 20 și 29 de ani. Spre sfârșitul lui octombrie, situația deja tensionată s-a înrăutățit. Prăbușirea militară a Imperiului Austro-Ungar a impus trimiterea de trupe bavareze la Salzburg și în Tirol pentru a securiza granița de sud a Bavariei. Acest lucru a agitat și mai mult populația sătură deja de război. Protestele și demonstrațiile pentru pace și reforme democratice deveniseră la ordinea zilei. Pe 2 noiembrie 1918, bătrânul rege bavarez, Ludwig al III-lea, a aprobat o serie de reforme care în esență le oglindeau pe cele din octombrie ale Reichului. Guvernul bavarez avea să fie acum dependent de o majoritate parlamentară, nu de consimțământul regal. Dar și în acest caz, la fel ca în alte părți, era prea târziu.
A doua zi dimineață, aproximativ 1000 de marinari germani din portul austro-ungar Pola au trecut prin München în drumul lor spre Kiel. Autoritățile bavareze au oprit trenul, dar asta nu a făcut decât să înrăutățească situația. Marinarii debarcați au intrat în număr mare în capitala bavareză și au crescut posibilitatea tulburărilor din München. În această situație, Partidul Social-Democrat Independent a dat o lovitură de proporții. Figura principală care a profitat de această situație și a condus revoluția a fost Kurt Eisner, un intelectual de stânga. Până la ora 21 în această seară, toate garnizoanele își anunțaseră sprijinul pentru revoluție și nu mai rămăseseră trupe în capitala Bavariei care să poată fi mobilizate împotriva revoluționarilor, deoarece ocupaseră principala gara a orașului, telegraful central și parlamentul bavarez. Eisner a proclamat Bavaria Republică și a creat un guvern provizoriu, alcătuit din Partidul Social-Democrat Majoritar și Partidul Social-Democrat Independent. Pe măsură ce revoluția se desfășura, veștile despre impactul ei național și internațional dominau discuțiile soldaților, ofițerilor și civililor deopotrivă. Unii sugerau că, de fapt, împăratul abdicase deja, că soldații belgieni și francezi de pe front fraternizează cu soldații roșii germani și că flota britanică naviga sub steagul roșu. Însă, cei mai mulți realiști nu s-au angajat în acest gen de gânduri fanteziste. Situația nu era complet diferită în teritoriile din est controlate de Germania, care se extinsese semnificativ după tratatul de la Brest-Litovsk. Și aici, germanii care serveau în armată au reacționat în diverse moduri la Revoluția din 1918. Până în dimineața zilei de 9 noiembrie, împăratul Germaniei, Wilhelm al II-lea, era unul dintre ultimele capete încoronate care mai rămăseseră pe tron. Berlinul, centrul politic, era ultimul oraș de importanță majoră care rezistase Revoluției. O ciudată senzație de calm părea să domine în capitala germană. Era calmul dinaintea furtunii. Singura persoană care părea să fie oarbă la apropierea sfârșitului monarhiei în Germania era însuși împăratul. Împotriva dorinței exprimate de cancelarul von Baden, Wilhelm părăsise Berlinul și se retrăsese împreună cu principalii membri ai anturajului său la cartierul general al armatei din orașul belgian Spa, pe 29 octombrie, la scurt timp după ce reformele constituționale îl deposedaseră de o mare parte din putere. În loc să dea curs cererilor de abdicare, Wilhelm al II-lea, înconjurat de generalii săi, a încercat să restabilească o aparență de normalitate. Pe 3 noiembrie 1918, în prima zi a revoltei flotei germane, Wilhelm a părăsit cartierul general al armatei terestre pentru o vizită planificată anterior pe front. Evenimentele din Kiel nu păreau să-l preocupe prea mult. În schimb, i-a amenințat deschis pe revoluționari cu o reacție violentă. Chiar dacă trebuie să trag în propriul castel până îl fac fărâme, trebuie să fie ordine. Nu am nicio intenție să renunț la tron doar pentru câteva sute de evrei și 1000 de muncitori. În după amiaza de 6 noiembrie, Max von Baden a decis să se deplaseze la Spa și să-l convingă personal pe împărat de inevitabilitatea abdicării lui voluntare. Totuși, cancelarul a fost forțat să-și anuleze planurile de călătorie, deoarece situația politică din Germania devenise din ce în ce mai tensionată pe 7 noiembrie. În acea dimineață, membrii Guvernului Social-Democrat îl informaseră pe cancelar că vor ieși de la guvernare și vor conduce revoluția dacă Wilhelm nu avea să abdice până a doua zi la prânz. Nici când monarhia bavareză a încetat să existe, după ce revoluția a ajuns la München pe 7 noiembrie, împăratul nu s-a răzgândit. Se baza în continuare pe sprijinul trupelor sale. Pe 8 noiembrie, Wilhelm și-a anunțat hotărârea de a porni spre Berlin cu trupe de încredere de pe linia frontului ca să înăbușe revoluția. Problema cu planul împăratului era că fusese clădit pe o bază șubredă. În ceea ce privește punerea trupelor loiale în calea revoluționarilor, formațiunile de luptă de elită necesare pentru astfel de operațiune erau dedicate în acel moment acțiunilor defensive dure de pe front. În afară de asta, orice trupe detașate la Berlin ar fi trebuit probabil să mărșăluiască pe o distanță de 600 de kilometri între granița germană și capitală, teritoriu care era acum clar în mâna revoluționarilor. La aceasta se mai adăuga și faptul că soldații erau total epuizați și ar fi ridicat armele împotriva compatrioților de acasă doar dacă bolșevicii le-ar fi pus în pericol propria casă, soțiile sau copiii. Chiar înainte de 9 noiembrie, la Berlin au fost luate măsuri de amploare pentru a preveni răspândirea tulburărilor în capitală. Guvernatorul militar al Berlinului, generalul Alexander von Lisingen,
ordonase arestarea a circa 300 de marinari care se adunaseră în gară pe 7 noiembrie. Mai mult, toate legăturile feroviare dintre Berlin și nodurile majore din Hanovra și Hamburg fuseseră anulate pentru a preveni un aflux de trupe revoluționare. Pentru a suprima orice activitate revoluționară în capitală, încă 3 batalioane de infanteriști, considerate deosebit de loiale împăratului, au fost desfășurate la Berlin. Von Lisingen era de asemenea încrezător până în punctul în care se amăgea singur, că alte unități staționate deja în Berlin îl vor susține bucuroase pe împărat împotriva oricărui atac revoluționar. Totuși, pregătirile lui von Lisingen pentru a preîntâmpina orice activități revoluționare în Berlin nu au fost atât de impecabile pe cât presupusese el, sau pe cât sugera sosirea trupelor combatante în capitală. Întreruperea traficului feroviar între Berlin și alte orașe nu doar că a împiedicat trupele revoluționare să ajungă la Berlin, dar a oprit și sute de soldați aflați în permisie să plece din capitală. Deja nerăbdători, acești bărbați au fost afectați și mai mult de faptul că nu primiseră bani, mâncare și cazare. Între timp, conducerea Partidului Social-Democrat majoritar, reprezentată de Ebert și Scheidemann, era din ce în ce mai presată să acționeze. Membrii le cereau măsuri ferme în problema abdicării pentru a evita o situație în care doar mai radicalul Partid Social-Democrat Independent părea să militeze pentru încetarea stăpânirii împăratului. După cum a transmis Scheidemann, în seara zilei de 7 noiembrie, Partidul Social-Democrat majoritar avea să-și retragă susținerea acordată guvernului dacă abdicarea nu se realiza până a doua zi la prânz. Mai mult, atât armata cât și poliția trebuiau instruite să acționeze cu deosebită reținere, ca situația din capitală și așa tensionată să nu escaladeze și mai mult. În cele din urmă, Scheidemann a cerut ca partidul lui să aibă o influență mai puternică în guvern. Max von Baden a fost surprins de aceste cereri. El și Ebert conveniseră cu numai câteva ore în urmă că amândoi doreau să evite orice semăna cu o revoluție socialistă. Ce l-a făcut cel mai probabil pe Ebert să-și schimbe părerea a fost presiunea crescândă a străzii, a extremei stângi și a propriului partid de a acționa decisiv. Presiunea asupra conducerii Partidului Social-Democrat majoritar a continuat să crească, deoarece Wilhelm nu abdicase până în seara zilei de 8 noiembrie, iar negocierile pentru un armistițiu erau în continuare în desfășurare și nerezolvate. Deși Ebert și Scheidemann au putut preciza o serie de concesii pe care le-au extras de la guvernul Baden, mai ales introducerea drepturilor de vot egale în Prusia, o influență mai puternică a Partidului Social-Democrat majoritar în guvern și desființarea serviciului militar obligatoriu, aceste reforme au fost umbrite în percepția publică de cererile urgente de pace și de abolirea monarhiei. În timp ce conducerea partidului le-a mai cerut odată membrilor să aibă răbdare, acea răbdare se apropia de sfârșit. În acest moment, conducerea partidului nu mai avea sub control situația din stradă, unde demonstrații masive puneau presiune în favoarea unor schimbări politice fundamentale. În timp ce Partidul Social-Democrat majoritar spera în continuare să gestioneze revoluția, Partidul Social-Democrat Independent făcea presiuni pentru acțiuni mai ferme. Pe 9 noiembrie, știrea arestării lui Ernst Doimich, copreședinte al Partidului Social-Democrat Independent, a căzut ca o bombă. Circulau de asemenea zvonuri despre arestarea iminentă a lui Karl Liebknecht. Doar câteva ore mai târziu, susținătorii lor au început să tipărească manifeste pentru a fi distribuite în fabrici și cazărmi a doua dimineață. Muncitori, soldați, camarazi, ora decisivă a sosit. Acesta este debutul unei dictaturi militare care reprezintă debutul unui masacru inutil. Nu cerem abdicarea unei persoane, cerem o republică, Republica Socialistă cu toate consecințele ei. Să luptăm pentru pace, libertate și pâine. Ieșiți din fabrici, ieșiți din cazărmi, prindeți-vă de mâini. Trăiască Republica Socialistă. Și Liebknecht, evident nearestat, chema explicit la o răsturnare a guvernului de către reprezentanții muncitorilor și la stabilirea unor legături imediate cu proletariatul internațional, mai ales cu Republica Rusă a Muncitorilor. În dimineața de 9 noiembrie, muncitorii tuturor fabricilor importante din Berlin au intrat în grevă generală. Din cartierele mărginașe au pornit lungi coloane de protestatari spre sediul guvernului, după cum descria proprietarul unei fabrici, Oskar Münsterberg, în jurnalul său. Văd șiruri negre de oameni, o masă animată, mașini care arborează steaguri roșii gonesc pe lângă mine. Soldați și civili, cu sau fără arme, stau lipiți în automobile sau agățați de ele ca niște albine și strigă: Trăiască Republica!
conducerea Partidului Socialist-Democrat majoritar a fost forțată să renunțe la atitudinea moderată. Partidul avea să sprijine greva generală, încercând să recâștige cel puțin o parte din inițiativa politică. O condiție prealabilă importantă pentru succesul revoltei din Berlin a fost capacitatea revoluționarilor de a aduce trupele staționate în capitală de partea lor. În general, revoluția din Berlin a fost pașnică și doar ocazional s-a opus rezistență. Pe la prânz, zeci de mii de oameni erau pe străzile Berlinului, demonstrând pentru crearea unei republici. Cancelarul Baden încerca în continuare să susțină o eventuală regență, în cazul în care Wilhelm ar fi abdicat, dar Ebert a exclus categoric acest lucru, spunând că era prea târziu pentru o astfel de situație. Confruntat cu o situație revoluționară pe străzile capitalei și acceptând faptul că nu mai avea trupe loiale la dispoziția sa, von Baden i-a oferit lui Ebert funcția de cancelar. Ebert credea cu tărie că acesta este singurul curs posibil al evenimentelor care ar fi împiedicat căderea în haos și ajungerea la situația din Rusia. Respingea în mod fundamental o revoluție în stil bolșevic și spera într-o schimbare pașnică a sistemului politic din Germania, într-o democrație parlamentară. În ultima discuție cu von Baden a insistat că o revoluție comunistă era ultimul lucru pe care și-l dorea. Cuvintele lui Ebert demonstrau cât de mult se îndepărtase Partidul Social-Democrat majoritar de rădăcinile marxiste tradiționale. În 1918, obiectivele sale politice deveniseră de multă vreme crearea unei democrații parlamentare, introducerea egalității dreptului de vot pentru toți germanii adulți, îmbunătățirea condițiilor de lucru din fabrici și expansiunea statului bunăstării. Toate aceste obiective urmau să fie atinse prin reforme. Ebert știa prea bine că Germania imperială, spre deosebire de Rusia țaristă, nu era un stat autocrat. În pofida Constituției sale semi-autoritariste, care limita controlul parlamentar asupra guvernului, clasa muncitoare germană se bucura de multă vreme de drepturi, de la dreptul de a se organiza în sindicate până la sufragiu universal pentru bărbați și la beneficii sociale, la care muncitorii de rând din Rusia puteau doar să viseze. Chiar dacă nedreptățile sociale și economice persistau, majoritatea muncitorilor germani dinaintea războiului ar fi fost de acord că ar fi beneficiat mai mult de reforme decât de o revoluție. Ca să apreciem părerea lui Ebert despre bolșevism, trebuie să reținem cât de rapid interacționase Revoluția bolșevică și ulteriorul război civil cu mișcările revoluționare din alte părți, mai ales ca un far al speranței pentru cei care tânjeau după o schimbare socioeconomică și politică violentă. Politicienii conservatori și liberali din Germania, chiar și social-democrați ca Ebert, au reacționat cu groază la evenimentele din Rusia și se temeau că ceva asemănător s-ar fi putut repeta în țara lor. Teama de răspândire a Revoluției a fost alimentată în continuare de îndemnurile lui Lenin și Trotsky la o revoluție mondială, la înființarea de partide comuniste în toată Europa și la puciuri de inspirație bolșevică. Primul și cel mai clar caz de răspândire și consecințele sale, sau cel puțin așa se percepea în Germania și în alte părți, a fost Finlanda în 1918. Datorită statutului său de ducat autonom în Imperiul Rus, Finlanda fusese necombatantă în Marele Război, chiar dacă vreo 1500 de finlandezi s-au înrolat voluntar să lupte fie de partea rușilor, fie de partea germanilor. În pofida lipsei brutalizării prin război, Finlanda a trecut prin unul dintre cele mai sângeroase războaie civile din secolul 20. Peste 36.000 de oameni, adică aproximativ 1% din populația totală, au murit în ceva mai mult de 3 luni de conflict și imediat după. Preludiul războiului civil a venit în mijlocul lui noiembrie 1917, când în umbra evenimentelor revoluționare din Rusia, sindicatele finlandeze și-au unit forțele cu social-democrații și bolșevicii finlandezi, chemând la o grevă generală, în care gărzile roșii înarmate au fost asmuțite împotriva susținătorilor independenței Finlandei. În ciuda faptului că războiul civil finlandez s-a încheiat cu o victorie a albilor, observatorii din Occident au rămas îngrijorați. Bolșevismul nu era, sau cel puțin așa părea, specific Rusiei, se răspândea clar spre vest. Impresie întărită de revoluțiile centrale europene din 1918-1919. Acesta a fost contextul în care Ebert a decis să-și asume postul de cancelar și să facă tot ce putea ca să împiedice o cădere în haos. Ebert s-a adresat poporului german prin intermediul unor manifeste difuzate în masă, folosind cuvinte conciliante împreună cu o solicitare ca protestatarii să părăsească străzile ca să se poată restabili legea și ordinea. La ora 14, protestatarii în număr mare pe străzile din Berlin ajunseseră la destinație.
clădirea Reichstagului. Era clar că oamenii voiau ceva mai mult decât câteva vorbe de detenționare a atmosferei din partea politicienilor care preluaseră acum controlul asupra guvernului. Astfel, secretarul de stat, Philipp Scheidemann, s-a adresat celor care așteptau în fața Reichstagului, precizând că Eibert a fost autorizat să formeze un nou guvern și că toate partidele socialiste vor face parte din acest guvern. În timp ce discursul lui Scheidemann era ascultat cu mare entuziasm de mulțimea din afara clădirii, Eibert nu era nici pe departe mulțumit. Noul cancelar era revoltat, afirmând că viitoarea formă a guvernului nu ține de Scheidemann. Aceasta avea să fie decisă de o adunare națională care urma să fie aleasă. Deși proclamația lui Scheidemann mersese prea departe, în opinia lui Eibert, socialiștii mai radicali erau de părere că nu mersese suficient de departe. La numai 2 ore de la proclamația lui Scheidemann privind Republica Germană, steagul roșu era ridicat pe acoperișul Palatului din Berlin. La un balcon cu balustrade aurite acoperite cu o pătură roșie a apărut liderul extremei stângi, Karl Liebknecht. Acesta a proclamat Republica Socialistă Germană liberă. Discursul lui avea un potențial exploziv enorm pentru relația și așa tensionată dintre cele două aripi ale mișcării muncitorești germane. Pentru ca situația care amenința Germania să nu semene cu cea din Rusia, Eibert a hotărât să formeze un guvern cu Partidul Social-Democrat Independent, astfel reprezentând toată plaja mișcării social-democrate. Transformarea politică remarcabilă a Germaniei în toamna lui 1918 i-a uluit pe observatorii contemporani, la fel ca desfășurarea în mare măsură nesângeroasă a Revoluției în prima fază. Era începutul promițător al unui nou capitol din istoria germană.